Cum ar fi să renunți la turta dulce tradițională și să încerci ceva nou? Un chec cu aroma inconfundabilă a turtei dulci. Salvează rețeta și rămâi cu mine pentru a vedea cât de simplu se pregătește. Pentru început, amestecă băutura vegetală caldă cu zahărul, uleiul și esența de vanilie. În alt bol, adaugă făina, praful de copt, bicarbonatul și condimentele specifice turtei dulci. Adaugă partea lichidă și amestecă-le energic până când se formează un aluat omogen. Toarnă compoziția într-o tavă de cozonac unsă și pune-o la cuptor pentru aproximativ 45 de minute la 180 de grade. Lasă checul să se răcească complet și îl poți consuma așa sau opțional poți să adaugi o glazură. Pentru glazură amestecă zahărul pudră cu 2-3 linguri de suc de merișoare sau suc de lămâie. Ornează checul cu migdale mărunțite, merișoare proaspete și smochine. Spune-mi într-un comentariu tu ce delicii pregătești de Crăciun și nu uita să-mi dai un follow și un like pentru a vedea mai multe rețete.